Salutare! Vreau să fac astăzi un video mai scurt așa despre cum rezolvăm sau cum investigăm când un telefon iPhone se restartează la fiecare 3 minute. Da? Poate ați observat, dacă lucrați în domeniu și vă vin în service telefoane de genul ăsta, mai ales cele lovite, de exemplu, observați că după ce schimbați ecranul în spate sau chestii de genul ăsta, porniți telefonul și telefonul observați că se restartează la fiecare 3 minute. Da? Ne uităm la telefonul acesta, de exemplu. Da? Este un iPhone 14 Pro Max. Am să-l pornesc și imediat ce pornește vom porni cronometrul și să vedem ce se întâmplă. Și până când cronometrul merge o să vă povestesc un pic de ce se întâmplă chestiile astea. Da? Bun, telefonul a butat, am pornit cronometrul, îl lăsăm să meargă și între timp vă zic ce se întâmplă cu iPhone-ele astea care se restartează. Ele se pot restarta din diverse motive, dar motivul numărul 1 este o problemă de comunicație cu unii senzori. iPhone-ele au diversi senzori de presiune, au microfoane digitale și tot felul de exemplu busola, compasul și alte chestii care comunică digital cu restul componentelor lor. Deși nu sunt chestii foarte necesare. De exemplu, ai un senzor de presiune, da? Care îți indică presiunea. Dacă el se strică și nu mai comunică cu telefonul, Apple așa au considerat să facă telefonul să se restarteze la fiecare 3 minute din acest motiv. Da? Deși noi am fi putut să folosim telefonul foarte bine fără acel senzor de presiune funcțional. La fel se întâmplă și cu microfoanele care nu funcționează și cu diverse flexuri. De exemplu, la iPhone 11 avem un senzor care este pe flexul de power, unde avem și microfon și butonul de power. Dacă alea nu comunică digital cu procesorul, telefonul va continua să se restarteze la fiecare 3 minute. Vedeți, asta l-am pornit și încă merge, am ajuns la 1 minut 30, telefonul încă funcționează, ecranul nu este original, este un ecran China, dar asta nu ne interesează foarte mult, dar vă menționez asta pentru că s-ar putea să facă portocalie imaginea în momentul restartului. Dar aia nu este o problemă din telefon, ci efectiv din cauza că ecranul nu este unul original. Ce ne concentrăm acum este pe partea de restart a telefonului, da? Și odată ce observăm că se întâmplă acest restart, trebuie să identificăm care este cauza, da? Ca să putem să ajungem să facem o reparație corectă și telefonul să funcționeze după aia. Din fericire, iPhone-ele păstrează niște panic loguri pe care le putem accesa în două feluri. Ori intrăm din meniul lui din setări. Acum mă opresc un pic și vreau să fim atenți că am ajuns deja la 2 minute 27 și ar trebui încet, fiindcă nu l-am pornit chiar de la început când a butat telefonul, dar undeva sub 3 minute ar trebui să-și dea un restart pentru că telefonul ăsta are o problemă. Mai așteptăm o secundă, 2, 3, 4, 5. Să sperăm că nu s-a reparat singur. Da, și vedem că s-a blocat deja fără să-l ating și o să vedeți că se va restarta imediat. Da, avem ecranul acela mov, roz, portocaliu, nu știu ce culoare este și telefonul își dă restart. Bun, până se repornește o să vă explic că logurile astea sunt foarte importante și le putem accesa din două locuri. Ori din telefon direct din settings, ori legăm telefonul la calculator și cu ajutorul unui soft ne conectăm la telefon și extragem acele loguri. Bun. Haideți să vedem întâi prima opțiune, cea direct din telefon. Da? Mergem în configurări, în intimitate și securitate. Mergem iarăși până jos. Analiză și îmbunătățiri. Scuze. Date analiză și aici o să vedeți că
Avem foarte multe fișiere. Nu ne interesează decât fișierele care încep cu panic full. Vedeți că ele sunt în ordine alfabetică, avem un panic minus base, ăla nu ne ajută la nimica, și aici avem un panic minus full. Și o să-l iau pe cel mai recent, cel cu data de astăzi, și aici avem, hai să vedem dacă putem apropia imaginea și mai bine. Nu știu dacă se înțelege foarte bine, dar mă interesează să vedem zona asta de sensor array. Da? Deci ne interesează să căutăm unde spune SMC, BSC, failure, bla bla bla, sensor array, și aici ne apare un array 4 is 0 ori 0, 0 ori 20.000, bla bla bla, 0, 0. Dacă toate ar fi ok, ar trebui toate să fie 0x0, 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 da? De aici vedem un cod care arată așa și scrie 0x20.000. Bun. Acum că am elucidat asta, haideți să găsim altă metodă, să vă arăt altă metodă prin care putem să vedem logurile. Așa, și de data asta voi lega telefonul la calculator, da? Îl conectez. Bun, și suntem aici pe computer, unde mergem și deschidem acest iDevice Panic Log Analyzer. Îl puteți downloada, îl căutați pe net, scrieți iDevice Panic Log Analyzer, da? Și îl găsiți aici pe linkul ăsta de GitHub, o să-l pun și eu în josul paginii, în descriere, da? Odată pornit softul, dacă îl deschideți prima dată, cred că va fi nevoie să dați ceva aprobări la telefon, să dați approve. De data asta este conectat deja, dăm read logs și acesta o să ne returneze doar panic full-urile din telefon, da? Și facem click pe cel mai recent. Și aici ne apare panic string-ul, deci nu trebuie să căutăm ca și în logurile celelalte ad labam peste tot. Acum mi se restartează telefonul, va trebui să așteptăm un pic, pentru că deja au trecut celelalte 3 minute, nu-i problemă. Da, ia să vedeți aici, am schimbat camera. Telefonul repornește, deja de când am început video ăsta suntem la minutul 7, deci a mers o dată 3 minute, s-a restartat și a doua oară cele 3 minute, 6 minute și ceva s-a restartat. Și odată ce se restartează, revenim la Panic Log Analyzer. Da, vedem că a apărut din nou telefonul în Panic Log Analyzer, dăm read logs, luăm iarăși ultimul log, da, și îl vedem aici în toată splendoarea lui. Și vedem aici, v-am zis, dacă tot ar fi ok, senzor array ar trebui să fie 0x0, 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 0x0. În cazul nostru, ăsta este diferit, este 0x20.000 și ține minte chestia asta. Acum, el, Panic Log Analyzer-ul ăsta ne și zice care ar fi posibilele probleme. În cazul ăsta ne spune interposer și NAND. NAND-ul nu știu de ce spune NAND, că nu prea are legătură. Acum nu tot timpul e foarte exact el, dar de data asta e destul de probabil ca problema noastră într-adevăr să fie din interposer, da? Și ține minte acest 0x200.000. 20.000, pardon, nu 200.000. Așa, acum ignorăm telefonul și mergem pe repair.wiki. Deci, efectiv, repair.wiki, da? Este un site care are foarte multe informații despre laptopuri, console, telefoane, camere, o grămadă de chestii și informații utile, da? Și asta fiind un iPhone 14 Pro Max sau Pro, e 14 Pro de fapt, mergem pe telefoane, Apple Phones și căutăm pe iPhone 14 Pro și aici avem tot felul de ghiduri de reparație la acest model, da? Tot felul. Pe noi ne interesează partea asta cu how to fix an iPhone 14 Pro that randomly restarts, da? Asta este partea care ne interesează. Avem aici niște noțiuni introductive pe care o să le sar acum că ne interesează și mă duc direct la codurile de eroare, da? Deci
codurile acelea care le vedeți acolo pot fi 0x80.000, 0x40.000, 0x100.000 sau pot să și adune. De exemplu, dacă la un iPhone avem o problemă cu portul de încărcare și cu flexul de la butonul de power, nu o să apară 0x100.000 și 0x40.000, ci o să apară 0x140.000. Da? Iar eu, în cazul meu, mă duc aici și găsesc codul meu de acolo din Panic-Log, 0x20.000, unde zice că este o problemă cu interposerul. Zice că plăcile probabil sunt separate și problema lui este că nu poate accesa chipul de giroscop 7300, da? Și aici în poza asta ne și arată cam la ce peduri să fim atenți că ar putea fi problemă cu ele, da? Deci ori chipul de giroscop este defect, ori unul din pedurile astea sunt rupte sau nu fac contact bine. Da, nu e reparația scopul acestui video, ci doar partea asta de investigație am vrut să vă povestesc. Cred că este foarte utilă. Asta se aplică la absolut toate modelele de telefoane, le găsiți aici pe Repair Wiki pe toate. De exemplu, dacă mergem la un iPhone 11, avem aici How to fix an iPhone 11 that randomly restarts și codurile sunt un pic diferite la iPhone 11, PRS0 sau MIC 1, poate să apară acolo în Panic-Log MIC 2 și TG0B și TG0V. Da? Astea sunt cele mai comune, cam 95% din cazuri care o să vină în service vor fi cu problemele astea. Odată ce ați identificat problema, în cazul meu trebuie să mă ocup de placa de bază, dar în cazurile celelalte trebuie schimbat ori portul de încărcare, ori un flex de microfon, ori chestii de genul ăsta. Bun, foarte scurt video, cam asta a fost, e o chestie foarte simplă, din păcate nu multă lume o știe și atunci tot timpul îmi vin pe WhatsApp întrebări pentru referitoare la problemele astea. Mulțumesc că m-ați urmărit, dați-mi un like, subscribe dacă n-ați făcut-o și ne vedem data viitoare. Salutare!